Mă bucur pentru fiecare semn de normalitate care se întâmplă cu concursul oamenilor care înțeleg și practică acest concept. Faptul că apare un cinematograf de stat în Iași, unde probabil că au fost vreo 4 sau 5. Iată, după 27 de ani, ne întoarcem la bune practici, cu riscul de a mă repeta, la normalitate. Un festival care, în sfârșit, după a 8-a ediție, e susținut așa cum trebuie de autoritățile locale, nu fără piedici, dar până la urmă ceea ce s-a urmărit s-a obținut. Aceste două lucruri mă bucură și sunt semne foarte clare că ușor, ușor începem să cochetăm cu ceea ce, folosesc acest cuvânt cheie, se numește normalitate.